Oricine spune că există o formulă cap-coadă e ignorant în mare parte. Ok? Există într-adevăr principii. Există principii solide, există fundamente. Ok? Dar nu există o formulă specifică, adică nu există o formulă pentru fiecare în parte. Da? Există o serie de principii pe care le faci într-o anumită ordine care într-adevăr îți dă șanse absolut remarcabile să reușești. Da? Dar nu tot timpul funcționează pentru toată lumea. Sunt și excepții, corect? Excepții care întăresc reguli. Ok? Și tot Jim Rohn aici vorbea de agricultor, da? De țăran, de pe câmp. Dacă nu se duce să planteze sămânța, se poate aștepta la recoltă? În niciun caz. Ok? Se poate întâmpla dacă se duce și își face treaba și plantează să vină o furtună sau dezastru natural și să distrugă toată recolta? Da? Se poate întâmpla. Ok? Dar oare un agricultor înțelept ce face? Zice, a venit furtuna, data asta nu mai plantez în viața mea, că vine furtuna și îmi distruge toată recolta. Asta face un agricultor înțelept. Nu, merge mai departe. Nu, merge mai departe și mai pune încă o dată recoltă. Pentru că un lucru e sigur, dacă nu plantezi, nu culegi. Și ai șanse mult mai mari că în momentul în care plantezi, să și culegi. Ok? Și deci de asta e foarte important să stabilești care sunt răspunsurile astea două întrebări. Ce ești dispus să dai, să fii sau să faci pentru a atinge, ce nu ești dispus să dai, să faci, să fii și totuși să-ți atingi obiectivul. Da? Deci stai foarte concentrat, ia pixul în mână, oprește materialul la momentul ăsta și ia pixul în mână și scrie lucrurile astea, răspunde la întrebări. Și de fapt, cred că deja o să formezi obiceiul ăsta. Pe măsură ce ne asculti și trecem de la o întrebare la alta, să pui pauză și să răspunzi la întrebarea anterioară. Ok? Ca să poți să obții cât mai mult din ceea ce discutăm aici. Ok, poți să spui un lucru care tu personal nu ești dispus să-l faci și să atingi ceea ce vrei să atingi? Da. Deci dacă nu este corect lucrul, adică dacă nu e etic, dacă nu e în cel mai mare beneficiu al meu personal, dacă nu e în cel mai mare beneficiu persoanei de lângă mine, a celorlalți, dacă nu e în cel mai mare beneficiu al binelui general, atunci nu sunt dispus să fac. Ok? Sunt perfect convins de faptul că sunt o groază de căi etice și non-etice prin care poți să atingi un rezultat. Ok? Pe mine mă interesează sentimentele astea aparte din viață, după cum le numește Tony Robbins, sentimente și experiențe de clasa A, clasa 1, da? În care produci cel mai mare bine pentru tine, pentru cei din jur și pentru binele general. Ok? Deci asta e fundamental. Deci dacă nu e ceva corect și aduce cu adevărat bine și alte persoane și binele general, atunci nu fac. Prefer să nu acționez. Prefer să nu obțin rezultatul ăla acum, pentru că oricum știu că îl obțin mai târziu. Ok? Dar prefer să-l obțin în condițiile mele. Și știi lucrul ăsta, sunt o persoană, cum spun eu, care iubesc succesul în condițiile mele. Da? Este un lucru deci un factor principal pentru că și același lucru sunt convins că simți și tu, Vali, și tu care ne asculti la momentul ăsta. Ok? Dacă obții un lucru, dar îl obții în condițiile altora, dacă altul e cu piciorul pe capul tău și spune ce să faci, da? pentru faptul că ai atins obiectivul ăla, da? și te condiționează, atunci nu te simți liber, nu te simți ușurat, nu te simți împlinit, corect? Așa. Ok? Deci, și iară un lucru care îl spune iară Bob Proctor. Ok, nu negocia lucrul ăsta. Stabilește întâi care sunt lucrurile, da? Ce ești dispus să faci, ce nu ești dispus să faci, da? Care ți-e valoarea și nu negociezi pe treaba asta, pentru că pierzi timp. Și timpul nu înseamnă numai bani, timpul înseamnă totul. Timpul e tot ce ai pe pământul ăsta. E cea mai importantă resursă de pe pământul ăsta. Dacă te duci la piață să cumperi un lucru,
Ce rost mai are să mai negociezi 1000 de lei la o legătură de varză sau de salată? Ce rost are? Dă-i banii pe care îi cere pentru că îți dă un serviciu bun înapoi. Nu pierde timpul. Ok? La fel și când negociezi o afacere. Stabilești, stai și fă temele. Exact toate întrebările astea pe care le discutăm aici. Da? Stai și fă temele. Ok? Care mi-e rezultatul final? Ce vreau să obțin? Ok? De ce e important? Ce alternative pot să găsesc? Mă merită lucrul ăsta? Cum îmi afectează relațiile cu oamenii, cu piața, cu mine? Ok? Stabilește toate lucrurile astea și apoi zici, ok, asta e. Asta e decizia mea. Nu vrei bine. Da? Valorezi $1000 pe oră. Nu vrei bine. Next. Înțelegi ce o să zic? Da. Ok? Deci nu negocia cu timpul ăsta. Timpul e totul. Timpul e totul. Și încă un lucru, și asta o să discutăm mai mult pe măsură ce mergem mai departe. Și anume că dacă te concentrezi pe lucrurile mărunte, ești mărunt. Da? Dan Kennedy vorbea de lucrul ăsta, adică dacă știi care e, de exemplu, prețul benzinei, înseamnă că nu prea ai de succes, pentru că ce rost are? Tot trebuie să te miști, tot trebuie să pui benzină în mașina ta să ajungi de colo-colo, tot trebuie să faci, ce rost mai are să mai și prețul? Du-te și cumpără benzină și bagă-ți în mașină. Dacă tu știi care e prețul la benzină, înseamnă că te concentrezi pe lucruri mărunte. Înțelegi? Înțeleg, da. Da? Sau oamenii care știu fiecare diferența de preț de la fiecare magazin la, eu știu, la pâine, de exemplu, sau la, nu știu, salată, sau la morcovi. Ce rost are? Tot trebuie să mănânci. Ok, am banii ăștia, mă duc și cumpăr mâncare, de toți banii ăștia care sunt, nu negociez, asta e, mă duc, iau și tot trebuie să mănânc. Dacă mă concentrez pe cât costă asta, nu o să mă concentrez cum să găsesc, eu știu, o afacere remarcabilă sau, știi? Sau care cel mai bun rezultat pe care să-l obțin. Da, energia mea mentală se duce în direcția aia. Da, foarte mulți oameni caută să, nu știu, să facă economie, poate nu să gândească cum să facă mai mulți bani. Exact. Știi, și Kiyosaki spune de multe ori, știi, treaba la modul că oamenii se duc și cumpără, adică, cum spun, întotdeauna oamenii săraci, de fapt, cumpără, se uită după produse la reducere. Ok? Oamenii bogați se uită după afaceri la reducere. Adică însemnând afaceri profitabile. Ok? Și iar dacă cumperi pe bucățele, da, dacă te duci și cumperi de la un magazin de ăsta mic tot timpul, pe total ești mai scump, ok? Așa că te duci o dată la magazin mare, ai cumpărat, pac. Știi că s-au umplut frigiderul pentru o săptămână, o săptămână nu trebuie să mai faci griji de alimente și cumpări și mai ieftin. Înțelegi ce o să zic? Da. Perfect.